Pe acest skateboard îl țin în mână doar ca să mă asculți, nu o să mă dai pe el, dar vreau să-ți spun că facem un skatepark în sfârșit. De câți ani așteptăm, mulți dintre voi au venit la mine și mi-au spus de această nevoie. Am votat acum în Consiliul Local un studiu de fezabilitate pentru un nou skatepark aici pe un teren de aproape 1,5 de hectar pentru skaterii, rollerii, bikerii, un skatepark adevărat cu tot de ce e nevoie, un bol, rails, piramide, rampe de lansare și, ce mai tare, chiar și un perete de cățărat și o mică scenă pentru mici concerte, pentru că vrem să fie cu adevărat un loc de comunitate aici și am dezvoltat acest studiu de fezabilitate împreună cu comunitatea de skateri și de bikeri din Timișoara, tocmai ca să ne asigurăm că facem ceea ce trebuie. După